Judecătoria Slatina a decis că Sorina, fetița de 8 ani din Baia de Aram, poate pleca din țară cu familia adoptivă din Statele Unite ale Americii. Decizia este executorie, dar cu drept de apel în termen de 5 zile de la pronunțare. Instanța a respins cererea de ordonanță președințială formulată de procurorul general Bogdan Licu. Acesta a cerut interdicție de părăsire a țării pentru Sorina și a solicitat magistraților revizuirea deciziei de încuvințare a adopției internaționale până la administrarea probelor în dosarele penale constituite la parchetul de pe lângă Curtea de Apel Craiova și la secția pentru investigarea infracțiunilor din justiție.